Bună ziua, oameni buni, eu sunt Extela Gaming. Am revenit cu seria de survival treburi. Eu închid asta, pa. Așa. Și am rămas aici. Am primit 3 like-uri, ceea ce îmi place și mă motivează să fac mai multe. Da. Eu mai am, cum să spun eu, mai am o... Mai am o mapă care am găsit acum gold, toate alea, tot ce-mi trebuie mie. Și vreau să fac mai târziu promovare la un server, dar nu în acest episod, de piele. Tripăți, mai trebuie să mă rovac sau ceva. Să fac niște buți. De pe cel mai iute sus. Vin la tata, vin la tata. Îți dur. Mai iute decât cel mai iute sos. Dă-mi. Bum, și avem. Ia totuși. Las crafting table-ul ăsta aici și hai să dăm. Aoleu. Ok, deci noi registrăm cu bani. Nu e acum. Tocmai ce am văzut acum. Că noi nu avem topor. Am luat acum topor. Am făcut acum topor. Să pregătim să tăiem o pădure, să facem o casă. Și așa să vedem. Ne facem o casă. Oricum ea nu va fi ceva de marea naibii, vreau să spun. Ce ziceți? Mi-am dat o idee. Ok. Mi-am dat o idee genială. Ne facem casa în nu trebuie să facem așa. Deci câteodată să mă scuzați, dar nu prea am un chef să filmez. Deci așa este treaba. Acum nu puteți văzuna pe mine. Berga de picioare. Și da, eu promit că nu o să filmez Minecraft sau din astea. O să pun facecam, dar că filmez Minecraft nu o să pun facecam pentru că nu prea mă și vreau să văd viața tot. Până aici nu pot să fac. Pune aici, dar nici nu vreau să încerc. Nu știu să vedem. O să văd, o să reglez treaba asta. O să găsesc și un loc. Dacă nu fac facecam, voi spuneți că surtă. Pac. Și de lemn. De pus încălțări. Te punem aici câte bucăți de lemn. Pac. Pac. Pac.
Acum vertica. Buc. Nu se pe aici. Mă. Să nu mai iute decât cea mai de sus. Stăra asta crăcănată ce. Și am făcut eu strâmbă de fel că aia acolo. Este așa că și nu mai am eu ce face cu scările. Este acolo mă tu. Vino și tu. Vino și asta este totuși. Pune că mă da. Hai mă calmă. Să mă frustrăm. Mama și Marie. Și vreau să filmez acum mai târziu să plec. Deci să mă, porcule, de ce nu mi-ai zis că am făcut asta? Te acum la bătaie. Să dăm. Așa să audă. Stai că mă aud și eu. Să spir eu. Mamă, cum am intrat torpil așa în... Cum o ducem acum în jos? Episoadele o să fie cam scurte. Uite cum arată casa mea. Nu mă lași cu gata. Hai că termin. Oricum... Mai este un lucru. Măcar să am și un stat frumos de mobil. Când o fi. Și puteți vezi. Asta este. Treaba voastră. Voi puteți juca și voi survival. Puteți voi ca să ca lumea dacă voi să nu vă place ceea ce fac. Este treaba voastră. Mie îmi place, dar nu că mă consider bun. Aici sparg asta. Pardon. Punem asta.
Facem aici, dăm niște uși. Uși. Ok. Vreau să fac un chest de vreo două. Like mai avem oare? Mame. Totuși pentru început de bine, da? Au. Pun lucrurile în chest. Ok, scuzați dacă nu mai vorbesc pentru că nu sunt concentrat aici. Pune aici. Ce cum să facem asta? Pac, n-ați văzut nimic. Dar hai să terminăm și acest episod. Nu uitați de like.